Dragi telespectatori, bună seara! Iată că am ajuns la cea de-a 12-a emisiune. Din păcate, aceasta va fi ultima și, având în vedere două mail-uri primite acum, cred că o lună și jumătate, prin care două persoane diferite, probabil, mă rugau să, dacă pot, dacă doresc să realizez și o emisiune despre implicațiile juridice în activitatea de fotograf. Sigur că m-am gândit, având în vedere profesia mea de avocat, să încerc să vă explic pe înțelesul tuturor, fără să folosesc, eu știu, termeni specifici juridici, așa, să fac o sinteză despre ceea ce trebuie să știm și mai ales ceea ce nu trebuie să facem, pentru nu avea, eu știu, de a face cu legea. Sigur că domeniul este destul de vast, în care apar, eu știu, noțiuni sau sunt reglementate fie activitatea fotografului în general, fie dreptul de autor sau dreptul la proprie imagine. De aceea voi căuta să sintetizez, fără a enumera articole aliniate care nu fac obiectul acestei emisiuni. Principalul este să reținem ceva, să vedem de cum putem să ne ferim de anumite, eu știu, să ocolim anumite situații neplăcute pentru activitatea unei fotografii, el profesionist, fie amator. Primul rând aș începe cu Convenția Europeană a Drepturilor Omului, care la articolul 8 statuează că este protejată imaginea persoanei. Vedeți, totul se gravitează în jurul ideii de drept la propria imagine, pe de o parte, iar pe de altă parte vorbim de dreptul de autor, dacă ne dăm, eu știu, vorbim din punctul de vedere al fotografului. În practica CEDO, prin dreptul la imagine, s-a considerat că aceasta este o componentă a vieții private, face parte din identitatea persoanei, din sfera sa intimă, indiferent că vorbim de persoane majore, persoane minore, vorbim în sens generic. De aceea pot să spun că am, din curiozitate, când am mai avut timp, am mai citit, am mai căutat, eu știu, reglementări din dreptul european cu privire la fotografie în general. Și fără surprindere pot să zic că și sunt convins că legislația franceză este cea mai bine ancorată în acest domeniu. Ei au și o bogată jurisprudență în ceea ce privește dreptul la imagine și dreptul de autor. Trecând la legislația noastră, Constituția României, bineînțeles că prin articolul 30 statuează că libertatea de exprimare nu poate prejudicia, printre altele, și dreptul la propria imagine. Vedeți că totul așa cum am spus, se învârte pe acest drept la propria imagine. Noul cod civil care a intrat în vigoare, articolul 73, a stabilit că orice persoană are dreptul la propria imagine. Din nou această sintagmă, propria imagine, că putem să spunem că motoul emisiune ar fi că orice persoană are dreptul la propria imagine. La articolul 73. Articolul 73, punctul 2, ne arată și care sunt, eu știu, căile pe care le putem adopta în cazul, sau la care putem apela în cazul în care ni se încalcă acest drept.
vom solicita instanței fie interzicerea, fie împiedicarea reproducerii în orice mod a imaginii noastre. De obicei, a fotografiei, practic când vorbim de imagine în fotografii, vorbim despre un portret sau o imagine, eu știu, mai largă, dar care persoana poate fi foarte bine identificată. Chiar viitorul nou cod penal care va intra în vigoare, probabil anul acesta, nu știu, sau a alocat o infracțiune distinctă care va sancționa atingerea adusă vieții personale prin fotografiere, fără drept. Atenție, dar fără drept. În materie putem discuta și de o legislație specială. Există legea 182 din 2002 privind protecția informațiilor clasificate, în care se reglementează activitatea sau modul de a fotografia obiectivele care aparțin Ministerului Apărării Naționale. Acestea, practic, se pot fotografia doar în situația în care se promovează Ministerul Apărării Naționale, vorbim despre informații publice sau la solicitarea partenerilor străini militari. De aceea, pentru a fotografia în astfel de situații este absolut necesar acea autorizație ORNIS, deci emisă de oficiu Registrul Național al Informațiilor Secrete de Stat. Iar în momentul când se fotografiază, se realizează o fotografie aeriană, este obligatoriu prezența unui reprezentant al Ministerului Apărării Naționale. Sigur, acestea sunt cazuri în care ne putem întâlni mai rar, în calitate de fotografi amatori, iar în cazul în care, sigur, vom avea de-a face cu o astfel de situații, bineînțeles că ne vom documenta în cele mai mici amănunte. În o altă situație reglementată de o hotărâre a plenului CSM, numărul 277 din 2006, fotografierea în interiorul sălilor de judecată se poate face doar cu aprobarea președintului completului de judecată. Deci, atenție, nu aveți voie să fotografiați în sălile de judecată. Cazurile sunt destul de rare când se dă acest accept și doar pentru anumite situații. Un act normativ foarte important în activitatea fotografului este legea privind dreptul de autor și drepturile conexe, legea 8 pe 1996, modificată prin legea 285 din 2004. Am extras din această lege, tot așa, fără să enumăr articole, doar idei principale, idei importante, mai ales cele care îngrădesc sau limitează activitatea unui fotograf. Trebuie să știți că fotografia unei persoane atunci când este executată la comandă, deci pe bani, da, te duci la fotograf sau, eu știu, într-un studio foto, persoana care a reprezentat subiectul în acea fotografie poate multiplica de oricâte ori dorește, dar și succesorii săi, fără acordul fotografului. Dacă, bineînțeles, nu a existat nu a existat între dânsi un contract în care se prevede altceva. De asemenea, utilizarea unui portret necesită musai consimțământul persoanei fotografiate și chiar dacă aceasta decedează, timp de 20 de ani nu vom putea folosi acea imagine fără acordul succesorilor. Consimțământul totuși nu este necesar atunci când fotografiem, de exemplu, o persoană general cunoscută, să spunem un politician, un artist
care a fost executată cu ocazia activităților sale publice. Deci un politician ține un discurs la o tribună, nu avem nevoie de consimțământ. Ar fi pe undeva aberant să solicităm consimțământul pentru a publica o asemenea fotografie. De asemenea, nu avem nevoie de consimțământul persoanei când aceasta este doar un detaliu într-o eu știu, fotografii de ansamblu. De exemplu, o tribună mare, multe persoane, dintre care o persoană cunoscută. Nu avem nevoie de un astfel de consimțământ. Mai trebuie să știți că în cazul în care sunteți angajați cu contract individual de muncă ca fotograf la o societate, fotografia pe care o veți realiza nu va aparține. Se prezumă că aparține pe o perioadă de 3 ani de zile angajatorului. Dacă prin contractul individual de muncă nu ați introdus o clauză care să vă, să vă păstrați dreptul de autor asupra imaginii, atunci chiar dacă o fotografiați, o realizați atât timp cât sunteți angajat. O instituție care s-a remarcat foarte mult, mai ales după Revoluție, este acel Consiliu Național al Audiovizualului, care a avut o contribuție foarte mare, spun eu, în ceea ce privește dreptul la imagine și dreptul de autor în general. Ei vorbesc întotdeauna despre difuzarea unei imagini. Aceasta este sintagma des folosită. Când vorbim despre imagine, ne referim atât la imaginea statică, o fotografie, cât și la o imagine video. Când vorbim despre difuzare, înțelegem modul prin care, sau orice mod prin care se aduce la cunoștința publicului acea imagine. Dar, atenție, o imagine care este identificabilă. Da? Deci, dacă vedem, este un portret sau o imagine video, chiar acea persoană trebuie să fie identificabilă. Dintre regulile impuse de CNA mai importante sunt acelea care interzic, de exemplu, fotografierea sau înregistrarea video a persoanelor reținute sau arestate sau aflate în detenții fără a avea acordul acestora, dar, că acesta este dreptul, există și excepții, doar dacă înregistrarea sau fotografierea s-a făcut în locuri publice. Vedeți, se vorbește despre locuri publice. Locul public este acel loc care, prin natura și destinația sa, este întotdeauna accesibil publicului. Pe de altă parte, nu pot fi dezvăluite, deci nu pot fi fotografiate persoane care sunt victimele infracțiunilor privitoare la viața sexuală. Bineînțeles, dacă nu există acordul acesta, m-aș mira ca cineva să-și dea acordul să fie fotografiată și nu numai fotografiată, ci ca imaginea sa să fie publicată în ziare sau să apară, eu știu, prin alte medii de socializare. Nu cred că cineva și-ar da consimțământul în acest sens. De aceea, imaginea, așa cum ați văzut, mai ales prin ziare, în acest caz, sunt fie blurate, fie au o bandă neagră pe ochi, fie nu apare figura persoanei respective. De asemenea, nu pot fi difuzate fotografii obținute cu camera ascunsă atunci când vorbim despre viața privată a persoanei. Este lesne de înțeles, fiindcă dacă s-ar întâmpla contrariu, cumva ar fi un lucru periculos, spun eu, pentru viața personală. Este interzisă fotografierea unei persoane în proprietatea sa, pe proprietatea sa, în propria locuință sau într-un loc privat. Aici fac excepții, așa cum spuneam,
acesta este dreptul, fac excepții, imagini care pot fi luate sau captate și care pot preveni săvârșirea unor infracțiuni, care protejează sănătatea publică, pot proba săvârșirea unei infracțiuni sau surprind fapte care reprezintă sau prezintă un interes public justificat. Sigur, sunt niște sintagme foarte interpretabile pentru noi, de interes public justificat, pot preveni, pot proba, dar acestea sunt regulile. Imaginea, în general, captată nu trebuie să degradeze dreptul la libertate, de gândire, de conștiință, de religie. Nu se pot lua imagini ale victimei sau ale persoanei aflate în astfel de situație fără acordul acestora. Nu se pot lua imagini sau nu se pot difuza imaginile unor persoane decedate, fiindcă chiar și articolul 78 din noul Cod Civil stabilește că persoanei decedate îi se datorează respect cu privire la memoria sa, precum și cu privire la corpul său. Imaginile nu pot elogia, de exemplu, cum să spun eu, abuzurile regimurilor totalitare, comuniste, fasciste, naziste, autorilor unor astfel de fapte, dar nici nu pot denigra victimele acestora. Atenție mare, fiindcă am observat în unele ziare mai, să le spunem noi cum spunem, de scandal, din păcate apar astfel de imagini. La fel, persoanele aflate în dificultate, cele cu dizabilități, evitați să le fotografiați, eu știu, cercetori, fiindcă chiar dacă suntem într-un spațiu public, acestea pot denigra sau pot pune într-o situație stânjenitoare acea persoană. Dacă încercați să fotografiați, pentru a reproduce o carte, să știți că nu aveți dreptul, este exact ca și cum ați încălca dreptul de autor în acea privință. Deci, atenție, nu fotografiați o carte în scop de reproducere. Dacă veți da pe prima pagină, de obicei apar acele sintagme interzis reproducerea sau fără dreptul sau fără acordul autorului. Un loc aparte îl ocupă minorii, fotografierea minorilor. Trebuie să spunem că minorul este incapabil din punct de vedere legal de a-și exprima un consimțământ valabil exprimat și de aceea acesta trebuie dat de susținătorul său legal sau de părintele său. Atenție mare, evitați. Sfatul meu este evitați să fotografiați minori, mai ales în anumite situații, eu știu, delicate. De asemenea, evitați și mare atenție să fotografiați minori în poziții obscene sau care sugerează sau se mimează acte sexuale, deoarece cu siguranță veți fi subiectul activ, adică veți fi făptuitorul unei infracțiuni de pornografie infantilă, care este foarte aspru pedepsită de legea 678 din 2001 privind prevenirea și combaterea traficului de persoane. Acestea fiind spuse, mai există o categorie de situații în care ni se interzice într-un fel sau altul fotografierea. Este vorba de evenimente în spații private în care organizatorul, indiferent sub ce formă deține acea locație, are tot dreptul să interzică sau să limiteze folosirea aparatelor fotografice. Deci, a fotografilor, de să realizeze fotografii. Să limiteze. În primul rând, apar acele, eu știu, anunțuri aberante din punctul meu de vedere. Fotografierea este permisă doar cu aparate neprofesionale. Pentru ei, aparate neprofesionale reprezintă aparatele compacte.
Orice aparat cu obiectiv detașabil, din punctul lor de vedere, reprezintă un aparat profesional, ceea ce este corect din punctul lor de vedere, corect pentru publicul larg, dar pentru un fotograf nu este așa. Știm că un aparat din clasa profesional mai trebuie să îndeplinească și alte condiții, nu numai un obiectiv detașabil. Este un tip de anunț foarte discutabil, dar vedeți că nu avem ce facem, există acea opțiune a organizatorului, așa înțelege dânsul să interzică, eu știu, o parte dintre fotografi. De asemenea, există o interdicție totală, poate exista și o interdicție totală când în mod expres, prin anunț, este interzis fotografiatul. Aici pot apărea situații. Nu știu, n-am văzut acel anunț, am pătruns în acea locație, în acel perimetru cu aparatul de gât sau încercând chiar să fac o fotografie. Din punct de vedere legal sau, eu știu, un caz normal, este ca o persoană, fie organizatorul, fie, eu știu, acei bodyguard sau paznici sau, eu știu, luați orice persoană care este angajată a organizatorului să vină să-mi explice în termeni civilizați că nu am voie și să, atâta o pot să-mi facă, să mă invite să părăsesc acel perimetru. Și aici pot apărea diferite situații. Fie fotograful este recalcitrant și refuză părăsirea acelui perimetru, crezând că are dreptul să fotografieze acolo și vezi, Doamne, i s-ar aduce o îngrădire a libertății sale profesionale și atunci, cu siguranță, se va face subiectul activ, va deveni subiectul activ al infracțiunii de violare de domiciliu, 192 cod penal, așa cum este în teza a doua a articolului, în sensul de a refuza să părăsească acel perimetru. Sigur, nu de multe ori sau nu de puține ori au existat și diferite, eu știu, degenerări ale situațiilor în care acei bodyguards au agresat pur și simplu fizic, numai făcându-se vinovați de săvârșirea infracțiunilor de lovire, 180 cod penal, sau chiar de distrugere în cazul în care s-au întâmplat cazuri, s-au distrus fie camere video, fie camere de fotografiat. Părerea mea este că în cazul în care, fără dorința dumneavoastră de a ajunge în această situație, este bine să mențineți o situație de calm și să aveți o discuție civilizată. Nu are sens să încercați să explicați ceva, ceea ce nu se va înțelege și atunci mai bine renunțați să mai faceți câteva cadre și atunci totul se va liniști. Mai există alte acte normative care îngrădesc sau condiționează într-un fel activitatea unui fotograf, legea 82 din 93 cu privire la rezervația biosferei Delta Dunării, în cazul în care se spune că nu se poate executa, nu se poate fotografia sau filma, atenție, în scop comercial, pe teritoriul rezervației biosferei Delta Dunării, fără plata unor taxe legale. În caz contrar, se vor aplica sancțiuni contravenționale. Deci aici singura îngrădire este că nu trebuie să fotografiați în scop comercial. Adică să fiți, eu știu, să vindeți acea imagine. O altă îngrădire care ne-ar privi și pe noi într-un fel giurgiuvenii este acea ordonanță 105 modificată, de fapt aprobată prin legea 243 din 2002 și modificată de câteva ori în ceea ce privește frontiera de stat a României. Este interzisă
captarea imaginilor care redau porțiuni din teritoriul statelor vecine. Și această faptă este sancționată contravențional. Sigur că da, este discutabilă intenția persoanei de a săvârși o astfel de faptă contravențională. Avem ne ducem în port, fotografiem o persoană și indirect o parte din cadru va fi ocupat de blocurile sau de la ruse. Care a fost intenția? De a fotografia persoana pe malul românesc sau de a surprinde o imagine a orașului Rusei? Sigur, aici este foarte, foarte greu de dovedit această contravenție. Mai există o hotărâre 546 din 2003 cu privire la normele de conservare și restaurare a bunurilor culturale. Atunci când veți încerca să fotografiați în scop comercial, atenție, iar apare această sintagmă, în scop comercial sau în scop documentar, de exemplu realizați un documentar de televiziune sau de film a bunurilor culturale aflate în patrimoniul național, cu siguranță vă va trebui aprobarea Ministerului Culturii și Cultelor. Până aici, cred că a fost destul de clar, am enumerat principalele, deci principalele, nu singure, acte normative care ne îngrădesc într-un fel sau ne atenționează, să spunem, cu privire la activitatea noastră de fotografie. Sigur, se pune întrebarea ce facem când noi suntem victima unui furt de fotografii, cum apare de multe ori am văzut, mi s-a furat fotografia, am avut drepturi de autor și uite o publicație, eu am pus-o pe internet, pe site, pe Facebook sau eu știu în altă parte și o apare într-un ziar sau apare într-o publicație comercială. Sigur, aici se pune problema în primul și în primul rând a dovedirii faptului că persoana prejudiciată este proprietarul imaginii. De aceea, singurul sfat care vă poate ajuta foarte mult este să fotografiați și în format JPEG, dar și acel format brut RAW, cum apare scris acolo RAW cu W. Fiindcă acel format brut este practic un ADN al acelei imagini prelucrate. Dacă un JPEG mai poate să fie, mai există dubii, se mai poate prelucra, se mai poate, eu știu, schimba pe acolo câte ceva, la acel fișier brut nu se prea poate schimba. Și acela va face dovada în mod clar că dumneavoastră sunteți proprietarul acelei imagini. Vreau să vă spun că am toate fotografiile mele conțin și acest fișier brut RAW. O altă metodă este ca, dacă nu recurgeți la această eu știu, modalitate de a fotografia, e drept, ocupă spațiu mai mult pe card un fișier din acesta brut. Totuși nu ștergeți datele EXIF, sunt acele date, informații standard care sunt înregistrate de cameră, care sunt atașate imaginii, JPEG-ului, fișierului în sine, informații cu privire la tipul camerei, data când a fost luată acea imagine, condițiile tehnice, expunere, distanță focală, diafragmă, dacă acea cameră are și un GPS incorporat, vor apărea și datele GPS, longitudine, latitudine și înălțimea locului în care s-a captat acea imagine. Sfatul: trebuie mai întâi grijă să aveți la diferite concursuri, să fiți foarte atent ca să nu cedați fără să știți acele drept de imagine. Trebuie să citiți foarte bine acele regulamente, acolo unde veți vedea că veți ceda dreptul
de autor asupra acelei imagini, este bine să oculiți acel concurs, fiindcă nu este ceva serios. Atenție când fotografiați acea fotografie de stoc, abordați acea fotografie de stoc, deci sunt site-uri care cumpără imagini, de fapt intermediază vânzarea celor imaginilor dumneavoastră, majoritatea sunt din Statele Unite, trebuie să aveți grijă că nu veți primi un cent până nu vă veți înscrie la fiscul american, este o procedură foarte simplă. Dar atenție mare, există o convenție pentru evitarea dublei impuneri din 1 ianuarie 1974. Fiscul american vă va reține 10%, iar la fiscul nostru va trebui să declarați diferența de 6%. Dacă sunteți fotograf profesionist, nu evitați folosirea unor contracte care vă pot pune la adăpost de oarece neplăceri, eu știu, contracte de prestări servicii, de colaborare, de cesiunea unor drepturi de autor. Cu rugămintea de regie să mă mai lase foarte puțin, încă 5 minute, 10, având în vedere că este ultima emisiune și subiectul încă nu este epuizat, încerc să reduc la minimum informația, să o sintetizez. Există o altă modalitate în care se poate vorbi despre drepturile de autor atunci când fotografiem modele. Modele vorbind în sens generic, fie că sunt modele special pregătite și care solicită bani, fie că eu fotografiez o anumită persoană. Ea tot model este. Aici de obicei se presupune când fotografiez un model că acel model încasează o sumă de bani pentru imaginea sa și atunci se presupune la fel că s-au cedat drepturile dreptul la propria imagine. În sensul că fotograful va putea practic să facă cam, nu spunem ce vrea cu acea imagine, dar va putea să o publice, va putea să o prelucreze, să se promoveze în orice fel. De aceea există acele contracte, documente de autorizare sau model release în limba engleză. Vă voi ajuta și vă voi posta astfel de contracte pe site-ul emisiunii, alături de înregistrarea emisiunii. Mai există, aici se pune problema unui consimțământ, fiindcă sunt drepturi și obligații de ambele părți. În cazul când modelul este minor, este musai ca să semneze alături de acesta și pentru acesta să semneze ocrotitorul sau legal sau părintele. Un alt tip de contract, de convenție, eu știu, care a pătruns în țara noastră relativ recent, este acel acord numit TFCD, adică Time for CD. În speță este vorba de un acord prin care eu, vorbim generic, ca fotograf, pot fotografia un model. Nu există nicio sumă de bani, nu primesc nicio sumă de bani, nici modelul nu primește nicio sumă de bani, ne punem în comun eu aparatura și știința, modelul, eu știu, chipul, și atunci se pot discuta și aici clauze, modelul va primi un număr de exemplare din acele fotografii, fie în format printat, fie în format digital, va putea să se promoveze, nu va putea să vândă, la fel fotograful va putea să-și creeze un portofoliu, la fel nu va putea să vândă acea imagine. Dacă se ajunge la, eu știu, drepturi patrimoniale, deci vorbim de bani pentru acea imagine, atunci se poate face un contract separat. Dacă cineva face invers, cealaltă parte va putea să solicite despăgubiri. Sigur, este o situație, este o variantă cea mai bună la momentele actuale ale societății noastre. Nu toată lumea este cunoscută ca model și nu are un portofoliu și nu va putea solicita bani în acest sens. La fel, există fotografi care doresc să-și facă un portofoliu
și nu au bani pentru a plăti niște modele. Și atunci s-a ajuns la acest compromis. Sigur, nu am epuizat, nu pot să epuizez acest subiect în 35 de minute. Este destul de vast. Am încercat să sintetizez cât am putut și să folosesc termeni normal, să spunem, pentru a fi înțeles de toată lumea. Sper că, nu știu, în aceste 12 emisiuni am reușit să vă canalizez atenția asupra fotografiei, să vedeți, eu știu, să reușiți să faceți o fotografie sau cel puțin să reușiți o fotografie mai bună. Am discutat despre tehnică, am discutat despre compoziții, la fel am discutat despre genuri fotografice, astăzi am discutat despre ceea ce nu trebuie să facem. V-am dat și exemple, s-au folosit peste 100 de imagini. Cred că există un material bogat, de aceea puteți foarte bine să intrați pe site-ul emisiune, care îl aveți în partea de jos a televizorului dumneavoastră, și să puteți revedea oricând înregistrările celor 12 emisiuni. Puteți să dați oricând un mail, aveți o neclaritate, nu este nicio problemă, cum am răspuns la atâtea mail-uri, voi răspunde și de acum încolo. Puteți să veniți la Zalomit, la Casa de Cultură, cum o știm toți, la etajul 1, în fiecare zi de marți, începând cu ora 17. Sigur veți găsi pe cineva care va fi dispus să vă îndrume, să vă arate, eu știu, să vă explice ceva în legătură cu fotografia. Nu trebuie să fiți fotografi profesioniști sau artiști în ale fotografiei ca să veniți și să realizați o fotografie frumoasă. Vă mulțumesc că v-ați sacrificat, eu știu, câte o jumătate de oră în fiecare zi de miercuri sau în reluare și vă urez mult succes în continuare. La revedere!